sus la club, semnează, într-adevăr, până în vară, doar. El a venit și datorită faptului că am înțeles, se va căsători cu o fată din Mediaș. Așa că, cum să spun, îl ajutăm și noi pe el, ne ajută și el pe noi, în situația în care ne găsim. Ce vreau eu să vă spun, că suntem într-un moment de cotitură clubul, în sensul că 8 jucători din această vară rămân liberi de contract. E o generație care, eu zic că și-a făcut datoria la Gazmeta Mediaș, jucători care de aproape 4-5 ani de zile aici. Am rămas în divizia A, nu că acesta era obiectivul neapărat să supraviețuim. Am reușit și performanță să ne calificăm într-o cupă europeană cu ei. Unii dintre ei vor să plece la mai bine și sper să reușească. Alții probabil că din cei 8, 2-3 vor prelungi contractele cu noi. Și atunci a fost această campanie că am adus jucători între 19 și 21 de ani. Și e vorba de 5 jucători, începând cu Antic, care are 19 ani și terminând cu Cabi, care are 21 de ani. Deci aici ne învârtim. Am încercat să convingem Consiliul Director că nu putem schimba o generație de azi cu mâine, trebuie să facem un efort financiar încât să integrăm până la vară, ținând cont că ne pleacă ceilalți jucători. S-a înțeles acest lucru, urmează să identificăm resursele financiare ca să fie plătit și unii și ceilalți, dar îmi zic că de la vară încolo va mai trebui să mai aducem 2, maxim 3 jucători și să pornim o nouă etapă în istoria clubului Gazmeta Mediaș, pentru că cu regret vă spun, sunt mulți jucători de care ne-am legat și unii și alții, dar vor să meargă, să-și termine cariera undeva unde să câștige mai bine decât pot câștiga la Gazmeta Mediaș. În rest, mari lucruri nu mai am ce să vă spun, decât că am fost și eu, i-am văzut 4 zile, nu, 3 zile în Antalya, i-am chiar la cele 2 meciuri care, din păcate, le-au pierdut, dar n-au contat, zic eu, rezultatul. Merg de mult cu ei și am văzut ca niciodată, poate de această dată, poate și faptul că s-au dus plătiți în Antalya, aproape la zi, au avut altă poftă de a se pregăti și cred că vom reuși în returul ăsta ceea ce n-am reușit în turul campionatului, adică să învingem echipe nou promovate. Acolo am pierdut cele mai multe puncte, inclusiv Timișoara. Dacă stăm bine și ne gândim, și știți cum l-am pierdut și pe Ghinion și pe un joc slab făcut de noi. Sper să nu se mai repete acest lucru, să încercăm prin meciul de luni să reușim să ne detașăm definitiv de zona aia a nisipurilor mișcătoare, pentru că și jucătorii vor juca mult mai relaxat în continuare în campionat. Și eu zic că putem chiar să depășim locul 7 care ne l-a propus. Să înțelegem că s-au rezolvat problemele financiare. Păi rezolvate până în luna decembrie inclusiv. Urmează să găsim soluții să plătim luna ianuarie și să continuăm. Banii din transferul Eric au ajuns, banii din dreptul de mai televizare. Este de ajuns, dar am convenit cu cei de la Pandurii Târgu Jiu ca o ultimă rată să o plătească, care este mai mică, să o plătească la începutul lunii iunie. Sper că de această dată să se țină și de cuvânt. Dacă aveți întrebări care vă spun, îmi pare rău că circulă tot timpul, tot felul de zvonuri, tot felul de scenarii, tot felul de jucători veniți, jucători plecați de aici, o să spuneți. Spune, aveți o nelămurire, vi le
spunem aici ca să știe cei care iubesc această echipă să fie informați, nu să ia de după ureche tot felul de zvonuri și de lucruri inventate. Care dintre cei 8 care vor termina contractul cu gaz metan sunt pasibili de a-și fi prelungi? Păi ei mai au o săptămână la dispoziție care își manifestă dorința de a rămâne în continuare la gaz metan Mediaș, să începem negocierile pentru a rămâne. Sunt unii jucători la care chiar nu vrem să le prelungim. Aia este, și acest lucru este adevărat. Dar la majoritatea, dacă se vor adapta la bugetul pe care îl avem și la contractele care le propunem, probabil că o să continue. Și cred că sunt 2-3 semne, sunt că văd și ei ce se întâmplă în țară, cu toate lucrurile, plusurile și minusurile. Aici nu și-a bătut nimeni joc de ei și chiar dacă nu și-au luat banii la timp, totuși i-au luat și au cât de cât o continuitate. Pentru că în țară, vă spun, nu e chiar așa de simplu, e destul de mare dezastru. Ei vorbesc între ei și știu. Nu e ușor să pleci, să te dizloci dintr-un loc unde știi absolut totul, să mergi într-un loc, mai ales cei care sunt peste 30 de ani. Este greu ca să ori prind un contract afară în Rusia sau în China sau într-una din țările arabe, să zicem,